de 32. Ascultă-mă. Eu spun. Uite, aici arăți de Filmează ce acum. mai mulți. Să tragi pe calculator să faci CD. Uite ce pierdut sunt oamenii când văd. Când văd cât de tânăr eram acum peste 5 ani. Ia mă lasă. Și plec băieții la discotecă și în timp ce mergeam cu mașina, deci nu aveam bani, 2 mașini, zic să avem cale Uite bă, de aici, scăpare. deci că suntem la prima fază, vorbește unul, ascultă toți, nu? Și când văd... Nu mă, că nu mai ascult, e a doua fază de... Măi, tălhare. Zici că e? Când văd 7 Da, ani, da, uite, un om de 30 de ani. băi, zic că ești, Luna Bătaie Uite, sau frate, zice și Lucia, arăți de un... Reprezentanții casei de asigurări au fost indignați de Nu răspunsul ministrului. îmi place. Serios. Nu văd ciudată. Ministrul Sănătății este nemulțumit și de modul în care au decurs negocierile între